Bine v-am regăsit, fraților, la un nou episod de... Bă! Bă, a aruncat cineva un băț în casă aici. Du-te, bă. Bă, ce... ce mi-a tras-o. Bă, uite bățul. Uite bățul în puii mei, iată. Bă, dar e și mare. Să mor eu. Bă. Acum am aruncat eu bățul, frăților. Bă, du-te, bă, eu mai investighez un pic în casă. Bă, frate, pun și o mică pauză că am nevoie de ceva. Bă, frate, gata, am revenit. Bă! Bă, bătu ceva cu palma în geam. În geam, în perete. Bă! Du-te, dracu. Uite, bă. Bă, e bântuit asta, să mor eu. Fraților, gata, am revenit. Bă, tu ești prost? Bă, a treia oară că mi se întâmplă asta. Deci a aruncat prima oară un băț, a dat cu mâna în perete și cum a aruncat piatra asta, uite. Uite asta, a aruncat-o acum, cineva. Bă, nu înțeleg cine. Bă. Bă, de aici s-a auzit, să mor eu. Din camera asta s-a auzit. Bă, din camera asta s-a auzit. Bă, fugi, bă, fugi! Bă, ești... Bă, iau bățul ăsta, bă, ca să fie aici. Bă, ești prost la cur. Bă, ești prost la cur, bă. Uite ce șmecher aici, iată. Bă, nu se poate. Voi auziți pași? Bă, voi auziți pași? Bă, și singur. Bă, voi auziți? Bă, e cineva acolo? Bă, du-te. Bă, du-te, bă. Bă, arunca bățul înapoi. Unde-i bățul, mă? Unde-i, mă, bățul? Bă, asta e să mă uit cine e afară, mă. Bă, frate, deci nu-i nimeni, uite. În colțul ăsta nu-i nimeni. În ăsta nu-i nimeni. Nu știu ce se întâmplă. Bă, frate, bă. Este eu un băț mai bun. E bun băț. Stați un pic să mă uit pe geam. Ce m-am speriat de asta, bă, ori. Nu. Bă, fraților, deci vedeți bățul ăsta? Îl vedeți? Deci a venit, uite, aici în ăsta, pe a venit jos și pe s-a dus acolo. Bă, mi-e frică. Fraților, cam atât o să fie cu acest episod. Azi a fost Andrei. Dacă mai vreți episoade în această serie, nu uitați să dați like. Pa!